Bine v-am găsit la un nou clip pe acest canal. Astăzi ne vom juca din nou Free Fire, câteva meciuri de Clash Squad, pentru că nu ne-am mai jucat de mult. N-am mai filmat și postat de ceva timp, dar mi-a venit acum un chef. Dacă sunteți noi pe acest canal, dați like, abonați-vă și apăsați pe clopoțel. Deci, după cum vedeți, stai că am intrat. Am luat daily-ul. Hai deodată. Am luat încă un badge. După cum vedeți, pentru că am uitat să filmez, am luat și în sfârșit costumul ăsta. După multe și multe încercări. Știți eventul ăsta cu chestia asta? Nu știu cum se numește. Aoleu. Summon Dead. Ok, gata, știu cum se numește. E ok. Vă rog, nu mai spamați invite-urile. Dacă vreți să-mi dați ad, haide. Acesta este ID-ul meu. Deci acesta este ID-ul meu. Și acesta este numele meu. Da. Haideți să-i dăm drumul la un meci de Clash Squad. Eu sunt... ce sunt eu? Silver Trader, nu prea m-am mai jucat la Clash Squad. Sper să avem și puțin noroc. Mai mănânc și o bucățică de măr, pentru că mai țin de mine. Acum ne concentrăm pe joc să câștigăm. Sper să vă placă, pentru că depun un pic de efort să filmez destul de ok, pentru că nu am acum calitate video și chestiile astea. Pe frumos. Crezut că... Crezut că e mai... lungheț un pic, da? Mă rog! Câți mai sunt? Nu pot să văd cât mai sunt pe mine. Am uitat. Bănuiesc că sunt... Lăsați-mi și mie! Ok, am să rânda. Da, de să nu vă aud în comentarii că am emote free. Că nu e emote free, l-am de mai mult timp. Da, într-adevăr, ăsta l-am luat free, pentru că, da. Ăsta l-am de foarte mult timp, nu mai știu dacă e free sau nu știu. Ăsta l-am luat de la un top-up. Skin-ul l-am luat de pe la, nu mai știu, de pe la, da, nu știu mai. Weapon Royale. Așa că uitați. Weapon Royale, pentru că a fost odată la Weapon Royale sau nu mai știu de unde l-am luat, da, l-am luat. Știu că, repet, știu că par noob, dar am emoții pentru că n-am mai filmat de mult. Stai, mă, de ce le-au omorât, mă? Famas, nu. Îmi pare rău. Unde sunteți? Nu spune că tu mă omori pe mine. Bă! Aha. Da,
A venit și ăla din partea aia. Idioții ăia de sus nu vin să-mi dau revive. Să dau și report. Și zici să te joci Free Fire. Class squad. Fără să-ți faci squad-ul. Sper să nu mă fac de rest pe episodul ăsta. Că deja au trecut 5 minute. Dar e ok. Aoleu, aoleu, aoleu. Are fama și de cum tot unde e. Măcar să facă runda. Măcar. Uite. Cu ce head putea să-i dea. Bine. Cred că a pus knock pe cineva. Rămâi aici sus, boule. Rămâi. Nu trebuia să-ți dai medkit-ul? Hai. Perfect. Nu cred ce a făcut-o. O să fiu mai atentă de data asta. Nu știu, joc așa prost că am emoții că sunt pe episod. Nu mai contează. Dacă vi se pare ceva ciudat, mâncăm câteva bucățele. Hai pe bune, dă-te mai încolo. Nope. Merg la finish. Nu să mor tu. Băga mea și piciorul că ne-au prins în combo tot din ambele părți. Care ambele părți? Din 3 părți ne-au luat în combo. Băga mea și piciorul. Hai copile, că-ți dau un report. Uită-l, Doamne, uită-l, Doamne. Nu mai mă bag niciodată prima. Ok, eu cred că mor cu proștii ăștia. Ok. Măcar să faci și runda asta, dar nu ne faci. Defeat. Ok. Nu mai țin. În sfârșit pot să-mi iau și o armă. Calmea și tot nu pot să-mi iau. Nu te cred. Deci nu mai mă bag prima, îi las pe ăștia doi să se ducă încolo. Duceți-vă, nu-mi pas, duceți-vă. Duceți-vă. Hai. Ah. Na. Nu. Las că mai bine jocat. Ești prost.
Sunt pe primul ok, foarte ok. Unde e? Unde e, mă, șobolinul? E aici. Nu, trebuie să iau medkit-ul. Un mare și frumos headshot. Haideți că mi-a revenit. E ok. 4, nu e de ok deloc în runda 5. Eu să am 4 kill-uri. Doamne, ce-i cu mine? Plecați emoții cum trebuie. Hai că încerc să nu mai am emoții, dar nu pot. Să nu mai am emoții. Nu pot să le zic alor mei să nu intri în cameră că filmez. Da, mă. Ia du-te tu în puta, ești pe noob. Păi, ce copil idiot. Oricum am luat bula. Nu, ok deloc. În ultima rândă să-mi dau 5 kg. Las, măcar am luat primul loc. Poate reușesc să au skin-ul ăsta pe Deagle. Poate, dar nu cred că voi reuși. Îmi place eventul ăsta. Summon Dead. Da, din nou papuci ăștia. Da, poate să-mi dea un dăst. Îți dai seama că pot să dau câte spin-uri vreau. Deci eu pot să iau mai multe chestii de aici. Dar niciuna permanentă. Ok. Cum pot să le iau? Open the master of this set. Păi îți dai seama, cred că câștigă ăsta, pot să iau costumul ăla și cam tot de la Lucky Royale, având de la 46 de ore sau 46 de zile. Aș fi dat aici până aș fi la costumul ăsta. Și cam toate haine, pentru că vedeți și voi, sunt haine destul de frumoase. Dacă aș fi să scot ceva de la ăsta, de la Lucky Royale, Diamond Royale, scuze, aș scoate ăsta, XP cardul, Gold cardul și toate fragmentele astea. Am dat 3 spin-uri, toate numai fragment. Da, e ok. Cam atât și cu acest episod, pentru că deja s-au făcut 14 minute. Nu mai am diamante pentru că le-am spart la acest event frumos. Event urât. Și mi-a căzut asta. Când am văzut că trece pe lângă acest SKS sau SKS, cum vreți voi să spuneți, îmi venea să plâng. Aveam 7 diamante și nu știu, am făcut rost de 2 diamante din lobby, că puneau aia, nu știu, cadourile, nu știu cum se numesc, mă rog. Și, da, asta. Mă mulțumeam dacă îmi pica masca asta, da? Garena nu ține cu mine astăzi. O să mai filmez un episod, deja 15 minute, dar e ok, în care prezint toate hainele mele. Nu am foarte multe haine, dar le prezint pe alea pe care le am. Cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare, să nu uitați să vă dați like, share,
subscribe și să apăsați pe clopoțel. Ne vedem la episodul următor. Pa!